Salut! Cei care ați urmărit canalul, ați observat că în ultima vreme, aici în acest playlist, am vorbit despre câteva integrări între diferite echipamente și server. Data trecută am vorbit despre cum se pot integra echipamente de la Shelly, generația 1 și 2. Cu ceva timp înainte am vorbit despre integrarea ESP-urilor. Astăzi, din nou, în lumina reflectorului, acest echipament de la Nous, varianta Tasmota, și materialul va fi despre integrarea echipamentelor Tasmota în server. Prima parte a acestui material se adresează tuturor utilizatorilor de echipamente IoT, pentru că acest echipament poate fi acționat atât din browser, în interfața lui web, cât și prin comenzi HTTP request. În a doua parte am să vorbesc despre integrarea MQTT cu acest server. În schimb, integrarea MQTT se poate face cu orice tip de server sau cu orice broker MQTT. Bun. Asta este setup-ul de astăzi, priza de la Nous, da? Cum ziceam, varianta Tasmota. Arată cam ca orice altă priză de acest gen, asemănător cu Shelly Plug-S și cu o grămadă de astfel de prize de la diferiți producători. Aici în priză am conectat un consumator și anume acel bec. Da? În momentul în care pornesc priza sau opresc, toate acestea pot fi făcute manual de aici, de la întrerupător. În prima fază, cum ziceam, interfața echipamentului și poate fi acționat din această tastă. Ce se poate observa în acest moment? Tensiunea de 226 de V și 422 de mA și 95 de W. Ce ați văzut mai devreme, sarcina mea este un bec de 100 de W și are un power factor de 1. În ceea ce privește calibrarea acestor valori, există un clip, am să pun un link aici sus. Asta e varianta în care sunt conectat prin rețea la acest echipament și folosesc interfața lui. Cum ziceam, a doua variantă este să folosesc comenzi HTTP și pentru aceasta pot să folosesc în shortcuts. De exemplu, am acest yellow light și în acest moment aprind acestea fără a avea vreo conexiune cu serverul. Și de asemenea, folosind shortcuts, poți folosi yellow light. S-a aprins. Yellow light. Și s-a înstins. Toate acestea fără măcar să fie conectat la server. Bun, și acum la partea de integrare MQTT. Setările legate de MQTT le găsiți tot pe pagina web a echipamentului. Aici, la Configuration, și aveți Configuration MQTT. În acest caz, introduceți la host adresa de IP a serverului vostru, portul pe care se conectează, o să vi-l arăt imediat. Bun. În cazul meu și a serverului de la mine, eu am setat portul 1886, client, îi dați un nume, user, parolă și topic. În cazul meu e priză Nous YouTube. Da? Deci cam asta aveți de setat aici. Puteți să-i dați ce topic vreți voi, priză, frigider sau ce vreți voi. Atenție, fără spații. Da? După ce salvați acest lucru, echipamentul se resetează și încearcă să se conecteze. Bun, și acum la partea de server o să vă arăt de pe calculator. La partea de server v-am spus că acest echipament se conectează cu serverul via MQTT. Dar la fel ca la Shelly, care și acela se conectează MQTT, n-am să folosesc integrarea MQTT. Data trecută am folosit integrarea Shelly, în acest caz Sonoff. Valorile pe care le vedeți aici, să pornesc și priza, așteptăm puțin, da? 228 de volți, așa mai departe. Aceste valori sunt trimise via MQTT și le puteți găsi aici. Da? Energy, current, 96 de volt ampere și toate astea, energie perioadă, power, 96 de W, energy today, total, yesterday și așa mai departe, 228 de volți. Toate acestea le puteți prelua din server pe interfața voastră. Ce am uitat să vă spun aici la partea de setări este perioada de transmitere a acestor date către server și asta se configurează aici la Configuration, Logging și partea de telemetrie. Aici este setată default la 300 de
secunde odată la 5 minute. Minimul la care îl puteți seta este 10 secunde. Chiar dacă setați o secundă, el va transmite la un interval de 10 secunde. Asta este minimul. În schimb, nu cred că aveți nevoie de o informații într-o perioadă atât de scurtă și eu zic că și 2, 3, 5 minute chiar este destul. Bun. Și acum la interfața grafică. Asta este interfața așa cum arată ea pe tabletă. După cum se vede, am aici 1330 pe 800. Dacă folosiți Mozilla, cu Ctrl-Shift-M puteți rula browserul în ce rezoluție vreți și există aici câteva rezoluții predefinite. Deci, Ctrl-Shift-M. Aici pot să dau Disable Touch Simulation pentru a avea acces la meniu. La priză, de exemplu, mi-au și merg la Power. Select. Scriem Nose. Save. Da. Da? Se vede că este portocalie pentru că becul este aprins. În acest moment, de aici de pe tabletă, unde am pus priza, da? Pot aprinde și stinge acest bec. Dacă sunt interesat și de celelalte informații, hai să zicem, nu știu, să luăm de aici un tip buton, să-l copiez. Zicem editare și să-mi arate Energy Power, de exemplu. Asta Power. Save. Să mai copiez o dată și să ne arate Energy Current. So, save, run. Și am aici 96 de W, power și curent 426 de mA. În momentul în care opresc, am acum 0 W și 0 A. Îl pornesc. Și se actualizează puterea și curentul. Deci, bun, cam asta este și partea de comandare și vizualizare cu ajutorul interfeței. Despre această interfață am să vorbesc într-un material viitor. Acelora dintre voi care aveți serverele și aveți nevoie de această interfață, vă pot trimite pe e-mail. Bun. Și acum să dăm stingerea. Vă mulțumesc pentru vizionare și spor la treabă!